Consiliul Superior al Magistraturii a lansat azi o campanie de informare cu genericul Automatizarea instanțelor judecătorești, beneficii pentru cetățeni. Scopul ei este de a informa din nou cetățenii despre îmbunătățirea sistemului justiției și facilitățile pe care le pot obține datorită automatizării. Acest sistem digital, care a fost implementat anul trecut încă în toate judecătoriile din țară, oferă cetățenilor un acces mai mare la justiție și totodată sporește transparența proceselor de judecată. Însă despre asta oamenii încă nu prea cunosc. Noi vrem să vă demonstrăm dumneavoastră că este un program foarte reușit și practic se exclude factorul uman de la manipularea dosarelor, de la diverse intervenții. Datorită acestui sistem, cetățenii nu mai pierd timpul prin judecătorii pentru a afla etapele procesului de judecată, ci pot urmări direct de acasă, în regim online. Cererea a fost înregistrată, lui s-a dat un număr de înregistrare și persoana deja este liberă. El poate accesa să vadă care este cursul dosarului de pe internet, adică este foarte simplu. Adică nu, cum era înainte, trebuia să stea în rând, să-i dea, să afle, să sune la cancelare sau primească citație pe care este situația, cum se expediază de dosare electronice, adică este un sistem electronic foarte sofisticat. Totodată, participanții la judecată mai pot obține și o copie audio a ședinței. CD-ul se eliberează după ce ședința judecată se finalizează, dar finalizarea asta înseamnă că deja procesul verbal este perfectat și este semnat de către președintele ședinței și de grefie. Atunci este un proces și se eliberează copia CD-ului dacă dorește persoana. Proiectul Automatizarea instanțelor judecătorești a fost implementat în țara noastră cu suportul financiar al Uniunii Europene.